Bă, nu cred pe aia, nu? Tito, nu călca pe aia. Bă, și mă mai respawnez? Da, te respawnezi după ce îți dau ea. Trage de manetă. Haide. Și mai există monștri. Nu. Adică Hazard level 2. Adică vine Messi și ne dă gol. Bă, fugi, fugi! Pe partea altă, bă! Tito, vină cu a. Ce faci mișto de mine? A murit. De ce? Pune, intră în ăsta. Du-te în față încolo. Nu. Încolo, du-te în față. Hai, vină după mine. E clip. Nu, nu mai veni după mine. Nici pe acolo, nici pe acolo. Trebuie să o luăm acolo pe undeva. Am găsit acolo. Hai, luăm și noi 2-3 butoaie din alea și ieșim. Tito, te duci singur sau ce? Tito? Bă, vină mă. Bă! La mine, vină cu a. Nu știu, ia-te după voce, vină repede. Ține, vorbește. Haide, vină cu a, că ai și X. Haide. Coaie. Bă, ce... I-am pus în coaie. Hai pe partea alaltă, coaie, l-am auzit de la intrare cum mergea. Bă, ești prost. Eu credeam că suntem. Hai pe partea asta alaltă, pe stânga. Ia uite. Bine, rău de tot. Las-o aici afară. O luăm după aia. Hai. Au. Să nu vină pe partea asta. Bine, stânga-dreapta am fost, drept n-am fost. Gen drept. Nici pe jos n-am fost, dar n-a. Să sperăm că nu dăm de ăla. Și să sperăm că, gen, nu se ia după voce. Mamă, ia tu ăsta. Eu iau ăsta de curent. Nu, ăla n-are treabă. Nu știu dacă are treabă, dar na. Hai să reducem pe astea la aia, intrare. Să știi că nu mai avem curent. Haide, măcar unul să supraviețuiască, dragi. A, pe aici am fost. Trebuie să coborâm. Da, oficial. Bă, ce tu nu călca pe aia? Bă, fugi înapoi. Bă, fugi sus, nu! Mă mănâncă. Mamă, ce m-a mușcat cu aia. Haide, dracu, la navă. Băi. N-am mai tras. Bă, ia și tu una din asta. Lasă pe jos. M-am speriat rău. Ia și tu din astea. Nu sărim pe aici. Vino încă. Dracu, dăm în nisip. Coaie, m-am căcat pe mine. Am făcut stânga împrejur instant. Vai, Leon, nici nu m-am uitat. Am auzit zduf, am și plecat. Eu am dat nas, uite, fix așa eram cu el, fix așa. Și am făcut așa. Haide că trebuie să-i dăm revive și Lucanic. Dar chiar mă, la unde a murit? A, da, în nisip. Și cum îl luăm? Nu mai pot să iei. Bă, nu. Nu te ce? E nisip din ăla. Trebuie să luăm Maia cana. Nu. Bă! Du-te înapoi. Vin cu aceștia, Hai. vin cu aceștia. Ma, stai să mi se încarce și mie stamina. Te-a băgat pe nisip pe undeva? Cât ai mers? O să fie, hai, te, că stai seama. Stai, că nu mai am stamina. Să mi se încarce. Nu, e prea grea. Îs prea greu cu aia. Cum ai luat toată? Pe aici. Bă! Trebuie să facem cumva să ne urcăm pe navă. Stai cu aia. Trebuie să mă duc, gen, las două din astea, mă duc repede. Urcă-te pe asta. Nu, lasă jos. Nu, mă, lasă-le.
Așa. Lasă-le că le iau eu. Le iau, mă, stai. Nu, că nu poți să te urci. Hai. Nu. Nu știu dacă pot să le iau pe astea cu ai. Puteai să te duci pe scară. A, dar nu, puteai să lași jos și să te duci pe scară cu ai. Deci nici nu știu dacă poți, stai așa. Coai, unde ne-a băgat nava. Vezi că l-am pus. Vezi creierul ăsta, e genial. Asu două dracu pe aia, n-am nevoie. Ma. N-avem nevoie de aia, două dracu. Haide. O zi. Ce o zi? O zi până să facem ala? Da. Am dat rută. Să mergem să vindem. Adră, tu si te listof, adră. Hai să vindem. Haide. Hai. Îi le pui aici pe teșghia. O măta. Bă. Și acum apasă pe clopoțel. Da. Care? Da. Kaneki, apasă și tu pe clopoțelul ăla să vină să ne ia itemele. Ia vină încoa, Kaneki. Dar nu vreau, mă. Bă! Coai. Bă, la mâncăm. Că mi-a schimbat monitorul ăsta. Bă, vine! Tito, e ăla de ne... Bă, se plimbă! E ăla de a fugit după noi data trecută, Tito. Fugi, mă, fugi! Vine? Nu știu. A căzut prost! A sărit de aici, mă, a crezut că se duce pe scară și a căzut prostul, mă. Băi, te-am murit? Te-am murit? Ce că nu am văzut aici. Uite, calcă pe aia. Calcă pe aia de acolo. Da, frate. Haide să duc și eu asta, că eu n-am lanternă. Bine, mă, aprinde-mă becurile. Mă, dați-vă că le pun apoi eu. Hai, bine. Mai. Au, de ce mi-au făcut la ele, mă? Da. Veniți, mă, unul ca să duc și asta. Sau hai că mă duc eu, voi mai căutați. Le-am aprins? Mă duc afară, mă, că am... Dă-mi asta. Mă! Voi! Repede! Bun, vino încoace, vino încoace. Vino încoace, repede, repede. Vino, vino. Nu, înapoi, fugi înapoi. Vino încoace. Vino. Ești cu mine, da? Vino încoace. Vai, da pula mea. Vino încoace. Ia, aruncă ăla pe G și ia-l pe ăla. Ia-l pe ăsta. Ce nu că te rog? Ia ăla. Nu mai mergi la tine. Nu te duci acolo. Mamă, unde dracu am ajuns? De ce acolo? Da, și băși vine cu mine încoace? Ce n-auzi mă știi așa? Hă? Nu ne aud, dar murim pe acolo. Tu, gata. Aruncă aici. Vine. Ce, unde mai e tureta? Uite aici. Mă! Turetă! Ce se aude cu
Ce? Aici afară. Tarantula, coi. Ce era? Tarantula. Pula. Hai să le luăm pe astea să le ducem, nu? Eu mă duc. Inatia laser. Hai de pe la intrarea, nu? Ina, nu știu. La ce oră pleacă ea? La 12. Ce pleacă la 12? Coaie. Lorbesc. Bă, l-ai agravat. Ia după mine. Bine că-i dai tu cu laserul. Și eu am dat laser, bă. S-a întins pe burtă. Bă! Intrați! Intră! Bă, intră! Intră! Dani, mă auzi? Da? Sunt în dos, ce în spate. Coai, eu sunt înăuntru, am închis ușa. Haide, vină înăuntru. Stai, sunt sub navă, stai. Păi și el e sub navă. Nu mai, Bă, e la ușă. îl văd, îl aud. Coai, mă campează la ușă. Coaie. Să-mi fii sub navă. Fugi și tu de aici, du-te înăuntru. Nu te-l dracu înăuntru. Anichi unde e? E mort. E mort? Ori Ignat, ori Canic, e mort. Bă, cred că e Ignatie. Acum vine... Da, Ignat e Deschide mort. ușa asta. E la ușă? Da. Nu, e înăuntru! Coai. Cum o să intru peste tine? Asta camp la ușă. Nu,